Înțelepciune drept. Iubiți credincioși, în duminica de astăzi, Sfânta Evanghelie ne prezintă momentul în care Mântuitorul este întâmpinat de 10 leproși. El mergea la Ierusalim și iată, intrând într-un sat, s-au apropiat de el 10 leproși strigând: miluiește-ne pe noi, Fiule al lui David. Iisus, auzindu-i, i-a întrebat: ce voiți? Doamne, voim să ne curățim, au răspuns ei. Iar el le-a spus: duceți-vă și vă arătați preoților. Mergând ei, îndată au văzut că s-au curățit. Unul din cei 10 a venit la Mântuitorul și, căzându-i în genunchi, i-a mulțumit. Mântuitorul i-a zis: oare nu 10 s-au curățit, dar cei 9 unde sunt? Nu s-a găsit să se întoarcă și să dea mulțumire decât unul singur, și acesta de alt neam. Iubiți credincioși, acest moment de mulțumire pe care ne-l înfățișează Sfânta Evanghelie are un rost mare, de aceea a și fost scrisă această Evanghelie pe scurt, dar care este de referință pentru toți oamenii. Viața noastră de fiecare zi, pentru că Dumnezeu ne-a dat-o, pentru că Dumnezeu ne ține în această viață, El ne apără de cel viclean, El ne împlinește cererile noastre și El ne duce către viața cea viitoare. Trebuie să fie o viață de comuniune de Dumnezeu, iar comuniunea să fie o rugăciune de mulțumire continuă. De ce? Această rugăciune o au îngerii și își înnoiesc harul care îi îmbracă pe ei în haina de lumină, care să poată să stea înaintea lui Dumnezeu și să fie fericiți. Omul care este cununa făpturilor lui Dumnezeu are atâta zestre, atâta bogăție spirituală, pentru care dator este să-i mulțumească lui Dumnezeu ca să nu-și piardă această bogăție spirituală. Și mulțumirea trebuie să fie o rugăciune continuă. Pentru că noi nu știam să ne rugăm. Mântuitorul ne-a învățat rugăciunea Tatăl nostru, dar ne-a dăruit și o rugăciune pe care să o facem în fiecare zi. Rugăciunea de mulțumire pe care ne-a lăsat-o însuși Dumnezeu, ca să putem să rămânem cu El și să fim necontenit dăruitori de mulțumire și primitori de daruri de la Dumnezeu, este Sfânta Euharistie, Sfânta Liturghie. Sigur, pe lângă aceasta, noi trebuie să avem rugăciuni de seară, de dimineață, la vreme de necaz alte rugăciuni, la vreme de primire a unor daruri sau de împlinire a cererilor noastre, să avem rugăciuni speciale de mulțumire, cum avem mereu când începem lucru, când sfârșim lucru, cum au elevii și studenții la început de an școlar sau la sfârșit de an școlar.
avem rugăciune pentru numele pe care îl purtăm, pentru dragostea lui Dumnezeu, care ne învăluie neîncetat vreo această purtare de grijă. De aceea, iată, leproșii din durere au făcut o rugăciune scurtă. Miluiește-ne pe noi, învățătorule. Dar această rugăciune scurtă, rostită de toți cei 10, într-un glas, într-un gând, într-o durere și într-o dorință, a fost îndată împlinită de Dumnezeu. Nici nu le-a mai spus altceva decât duceți-vă și vă arătați preoților. Acesta era semnul cel mai mare după vindecare. După vindecare, fiecare om trebuia să dea mulțumire lui Dumnezeu. Pentru că toți au strigat să se vindece, Dumnezeu îi trimite pe toți să se arate preoților, pentru că preoții erau aceia care confirmau că lepra s-a vindecat. Cei vindecați aduceau o jertfă de turturele sau de porumbei, ca semn că Dumnezeu i-a miluit, și după aceea își duceau viața în tihnă, mulțumind lui Dumnezeu. Leproșii stăteau separat, nu puteau să se apropie de sat, pentru că lepra s-ar fi dus ca boală molipsitoare și la ceilalți semeni ai lor. Și iată, Mântuitorul le răscumpără toate păcatele și îi trimite să se arate preoților. Odată cu răscumpărarea păcatelor s-a vindecat și lepra lor. Mântuitorul își exprimă mai departe dragostea sa, dar este mirat de nerecunoștința față de binele făcut de cei care nu s-au întors să dea slavă lui Dumnezeu și mulțumire. A venit doar unul și acesta de alt neam. Cu adevărat, cine ține legea lui Dumnezeu este rudenia lui Dumnezeu. Cine nu ține legea este străin de Dumnezeu. De aceea Mântuitorul s-a mirat cu un samarinian care făcea parte din acea comunitate ce nu știa să mulțumească lui Dumnezeu, pentru că veniseră aici, în Galileea, mulțime de oameni de peste tot. Și iată, acesta, samarinianul, văzând leproșii, s-a alăturat și el fiind lepros. A lăuda și a mulțumi lui Dumnezeu este lucrul cel mai bun. De aceea, dintre toate rugăciunile pe care le facem înaintea lui Dumnezeu, una este copleșitoare, Sfânta Liturghie, care e rugăciunea de laudă, dar și de mulțumire adusă lui Dumnezeu. Când participăm la Sfânta Liturghie, îi mulțumim lui Dumnezeu, îl lăudăm pe Dumnezeu și rămânem în comuniune cu El. Este cea mai înaltă rugăciune, pentru că în Sfânta Liturghie însuși Hristos, Dumnezeul nostru, se roagă cu noi și pentru noi. Lui trebuie să urmăm toți, că fiecare dintre noi are o boală, are o suferință. Niciunul dintre noi nu este împlinit total. De aceea în viața aceasta alergăm la Mântuitorul să ne arate calea, să ne vindece suferințele și să ne ajute să intrăm cu El în împărăția Tatălui.
cu toții să ne facem timp de Sfânta Liturghie, fiecare duminică și sărbătoare. Biserica este locul unde ne întâlnim cu Dumnezeu. Așadar, și astăzi ne-am întâlnit cu Dumnezeu și i-am mulțumit. Când mulțumim lui Dumnezeu, Dumnezeu își înmulțește darurile sale față de noi. Să avem această rugăciune de mulțumire și de laudă în casa noastră, dar în duminici mai ales și în sărbători, să venim la casa lui Dumnezeu prin Sfânta Liturghie, cu care să ne rugăm neîncetat și având conștiința că și Dumnezeu se roagă împreună cu noi și se jertfește pentru noi, să avem nădejde de mântuire. Amin. Înțelepciune.